Salutare tuturor, eu sunt Aichimeter și bine v-am găsit la al 6-lea episod din Iono Elefantul. După cum știți, am ajuns aici în pădurea asta înfricoșătoare cu tot felul de capcane și încercăm să terminăm tot stage-ul ăsta. Deci trebuie să luăm ceva, o cutie, cred, și să o împingem. Uite că avem și chest. Ascultați ce melodie ui. Oh my god, mie îmi place. Așa. Sper să-mi dea o de aia pentru viață. Ne-a dat literele, dar habar n-am la ce ajută chestiile alea cu care ți le faci cu literele. În fine, măcar am trecut la partea următoare, aia e important. Ok. Luăm cheița, o punem aici, închidem ăsta, luăm apa, închidem focul și ne ducem și învârtem morișca. Nu era neapărat să stingem focul cu aia, cu apa. Urâtule! Gata, ați murit amândoi. Trebuie să găsim o cheie cu care să ne ducem la nivelul. Uai, ăsta cred că e căpconul, șef. 3, 4, 5. 5 lovituri trebuie să-i dea căpconului, șef. Și următoarea vedeți că ne dă bănuți. Bănuți pentru schimb. Cheia! A, nici nu m-am gândit la ea, am și uitat de ea. Și nu și da vieți. Avem full HP acum. What the heck, ce-s alea? Ce-s astea? Cred că ți-ai damage de la ele. Mamă, nașpa. Ne urcăm aici. Aici sunt țepi. Bă, dar cât e range-ul ăla și cum dă? Nu, stai ce. Eu și cred că cu cutia trebuie să împingem, să ducem. Stați că mergem aici, că poate ne dă viață. Dă-ne viață. Nicio viață. Măcar nu a dat bănuțul ăsta. Împingem jos. Uitați că astea le împingem mai repede. Și uite, mergem acum cu scut. Uitați ce satisfăcător e cum se mișcă țepii. Ar fi nașpa dacă am murit, pentru că cred că ne dă la checkpoint-ul ăla. Așa am ieșit afară. Am scăpat de urăția aia. Uite, tanti. Ok. Trebuie să-și repare gardul. Trebuie să... trebuie să luăm o chestie de aia cu care să dăm și să ungă gardul, că i s-a blocat. Uite acolo. Cărcare foc. Hai să mergem pe aici. Așa vine ăla. Cum dăm jos gardul? Nici n-am văzut mișcarea. Ok. Și acum vedem noi cum împingem ăla. Trebuia să-l împing prin cealaltă parte.
Trebuie să mergem un pic, am greșit. Mergem înapoi, așa. Stai așa în partea asta. Bă, ce s-a întâmplat? Împingem astea două. Acolo trebuie să punem chipul. Și cred că mergem acolo sus să luăm apa, să batem capcanul și să luăm chestia aia. Gata. Sper ca capcanul să ne dea vieți. După ce că sunt, dau un damage destul de mare, măcar să ne și dea ceva. Cobrele ne dădeau aproape întotdeauna vieți. E cel mai bun capcan dacă dă vieți. Foarte bun, îți mulțumesc, dar ce să-ți povestesc? Luăm ăsta. Îl ducem domnei. Nalini o cheamă. Și mergem la partea următoare. Uite un checkpoint, avem terenul aici. Ciu-ciu. Gata, și-am mai luat un checkpoint, în sfârșit. Trebuie să luăm asta, să împingem. Bă, nu mă mai duc, că cine știe că poate iar mă împinge încă. Că mai am câteva lovituri și mort. Uite aici ce... Aia, cred că trebuie să o umplem, că nu are sens. Trebuie să o umplem. Împingem. Da, nu merge, trebuie umplută. Mergem la partea următoare. Ah! Uioi, deci trebuia să împingem morișca. Dacă nu, eram mort. Băi, cât? Băi, și căpăunul, șef. Ui! N-ai ce să mai cât damage dă unde ăsta. Uli, tată, câte vieți, gata, suntem full. Ce să mai pune cruce. Hai că luăm și litera asta. Așa, cred că aici e mai greu. Bun, cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Pa, pa!